Ziua de azi urma să fie o zi destul de grea, cu mulți kilometri de off-road și cu altitudini mari. Noi, pregătiți să încălecăm, iar fetele vor merge în mașină. Să mergi pasager pe off-road 200 de kilometri îți poate strica spatele. Iar noi eram de-abia la începutul turei. Părăsim hotelul Moonland și, aliniați perfect, ne încadrăm să plecăm spre două pasuri și o vale despre care am auzit că e spectaculoasă. În prima parte urmăm drumul principal spre Le și coborâm 500 de metri altitudine în 5 km. Arată interesant. Ajunși în fundul văii, o luăm la dreapta, pe malul râului Vanlach, spre localitatea cu același nume. Intrăm într-un canion cu pereți de stâncă de 400-500 de metri înălțime. Canion făcut de râul Vanlach. Râul ăsta nu are izvoare. Începutul lui este setat la confluența dintre Maciu și Spangtang. În minunăția asta de defileu am văzut ceva ce o să înțelegem mai încolo. Două femei pe marginea drumului. Astea. Abia mai târziu în ziua asta am aflat ce erau și ce făceau. Erau angajate la drumuri și măturau nisipul și pietrele de pe asfalt. La un moment dat, șoseaua se termină și începe drumul nepavat ce va ține până aproape la finalul turei. După un timp, defileul se lărgește și încet încet se transformă într-o vale. E valea râului Spangtang, pe care o vom urma cam 20 de kilometri. După ce o serpentină ne aduce spre înapoi, vedem ce creste am lăsat în spate. Apoi, valea se deschide în fața noastră. Și ce vale! Cu Himalaianurile troncănind din toate încheieturile și rulmenții, urcăm serpentină cu serpentină. Și jos, pe drum, se vede și mașina cu Tani și fetele. Drumul începe să șerpuiască pe curba de nivel, urcând încet spre Sir-Sirla.
piscurile care străjeau valea ne cam luau ochii de la drum, dar nu e ca și cum aveam viteză. Estimăm că undeva pe lângă piscul din față e și primul pas din ziua de azi. Așa că facem o pauză ca să ne tragem sufletul înaintea ultimei urcări și să admirăm peisajul în tihnă. Pornim să atacăm ultimele serpentine. Și pe drum, o turmă de iaci și vaci. N-am înțeles nici până acum ce căutau acolo, că nu era nimic de mâncare. Noi am urcat rândul de serpentine cu ideea că pasul e aici, dar nu e așa, mai e de urcat încă o bucată bună. Ajunși la ultimul set de serpentine, ne uităm cu uimire la peisajul pe lângă care am trecut. Sir-Sir-La, încă o piatră de hotar pe care o trecem, peste 4500 de metri. Înălțimea pasului e iarăși un subiect de discuții. Pe tablă scrie 15700 de picioare, ceea ce înseamnă 4780 de metri, iar pe Google Maps și pe OpenTopo arată că ar fi de la 4800 de metri. În schimb, multe site-uri îl localizează la 4650 de metri. Eu zic că liniile topo de pe hărți sunt corecte și, ca să confirm, scot telefonul și verific. Ca să vedem ce zice asta. 4788. Apare și Tani împreună cu fetele și suntem în formație completă. În spate este Machu Cangri, de 6086 de metri. Iar poza asta se numește serenitate. Bineînțeles că nu puteam pleca fără să punem stickerele. Eu, fiind cel mai zdravăn dintre cei grași și Cristi cel mai ușor dintre toți, am decis să facem o scară și să punem stickerele cât mai sus, să nu poată fi acoperită de altele. Și am mers de minune. Și apoi plecăm spre următorul pas, Singela.
Dar cumva, ca să ajungi la următorul pas, trebuie să cobori o vale, cel puțin așa e în cazul ăsta. Iar în procesul ăsta te bucuri de fiecare viraj care îți dezvăluie lanțuri muntoase impresionante. Partea faină e că ajungând tot mai jos, munții par tot mai înalți. Și, la un moment dat, pe mine și pe Cristi ne mănâncă undeva să tăiem serpentinele de-a dreptul. Coborârea părea mai ok din drum, dar acum nu mai era de întors și eram în creierii munților, departe de spitale. Cu un fel de praf fin pe jos, prin care târâiam roata de spate, bucata asta era un pic riscantă. Din fericire, totul s-a terminat cu bine și am ajuns la drum fără probleme. Dar dacă ți iese prima aventură bine, normal că te mănâncă în palmă să mai faci o dată. De data asta se pare că am prins mai mult curaj. La primul river crossing și băieții n-au așteptat să-i filmez. Trebuie să pun mâna să citesc despre munți, așa că e ceva de speriat, cât de frumos și cât de ciudat. Am căutat, dar tot ce pot spune e că e un lanț muntos cu piscuri ce variază între 5200 și 5800 de metri. Este interesant cât de limitată e informația de pe internet despre munții și piscurile astea. Am căutat inclusiv cu AI și nu există informație, așa că o să dau doar altitudinile găsite pe peakvisor.com. Piscul din față are 5740 de metri. Coborâți aproape de Valea Râului Șinghila, dăm și de o turmă de iaci. Interesante animale. Ce ori mânca pe aici? Apropiindu-ne de urcarea spre Singhela, dăm de o crăpătură în munte ce fusese formată de torenți. Și, după o serpentină oarecare, ce să vezi? Asfalt curat și nou. Perfect! Și cu așa panoramă nu se poate să nu scot telefonul să fac o poză. Din mers. Undeva pe la 4600 de metri dăm de două mașini, dintre care una nu mai pornea. O minunăție de Mahindra Scorpio. Cristi, mecanic de meserie, împreună cu Tani, ca translator, se apucă să vadă dacă pot să o repare. Cristi, explicați-ne și nouă ce faceți noastră aici. Încercăm să mai pasăm un releu. Nu primește curent de niciun fel. Și tu crezi că asta e soluția? Da. Eu spun înainte, sunt de acord cu ce faceți. Da, între timp, unii muncesc, alții se relaxează. Minim de consum. La 4600 de metri se aplică și este foarte bună politica.
Între timp alții, care dau de zăpadă precum copiii, parcă încearcă cu toate forțele să-și luxeze picioarele. Mache îi se alătură lui Cătălin la relaxare. Iar eu fac o descoperire. Asfalt nou, 4600 de metri. În schimb, balustrada, asta sigur o să țină mașina. Nu? N-am reușit să le pornim mașina, din nefericire. Habar n-am ce o să facă oamenii aia acolo. Cum pleacă cu mașina? Dar ce fac ăștia aici? Să vezi că pun balustradele. Bătute cu barosul sigur o să țină. Ajunși în Singhela, căscăm ochii a uimire. Când ziceai că nu poate fi mai fain de atât. 957. Plecăm din acest ultim pas al zilei de azi și vom coborî spre o altă zonă spectaculoasă. Zanskar Valley, care se vede undeva jos în față. Dar, până să ajung acolo, Mi-a sărut montura de la Insta, mi-a căzut Insta în brațe. Coborâre pe aici așa și probabil că o să ajungem jos acolo în vale. Sau, nu, coborâm pe la mijloc și ajungem pe drumul ăla de acolo. aici ajungem la intersecția a două drumuri ce coboară în Zanskar Valley. Cel din dreapta merge pe o curbă de nivel și se înțeapă în vale undeva la 5 km de cel din stânga. Dacă mergeam pe acolo, mai aveam 2 pasuri și cred că mai erau peisaje frumoase de văzut în cei 27 de kilometri. Am ales coborârea mai scurtă, nu țin minte de ce, dar erau doar 16 km până jos. Din Singhela până în vale e o diferență de nivel de 1600 de metri pe un drum de 26 de kilometri. Dar ultima bucată de coborât era cea mai abruptă, 600 de metri în doar 6 km. Și pot să zic că nu era confortabil. Și omul de la Bro care ne-a arătat ce făceau cei cu mături de pe marginea drumului.
Ajunși pe malul râului, dăm de șosea și Cătălin, care era în față, rămâne pe ea, dar noi trebuia să o luăm la stânga. Pe aici. Băgăm un maghi rapid, Mișu își montează camera pe cască, ne echipăm și o luăm din loc. Urmează valea minunată. Primii 2 kilometri sunt impresionanți, dar nu spectaculoși. Până când trecem râul pe partea cealaltă. De acolo începe partea spectaculoasă a drumului. și Cătălin alunecă pe pietrele de pe mijlocul drumului, dar până să ajungem noi la el, deja e în picioare și cu motoreta ridicată. Lasă la mine, lasă la mine. Și dacă am mânecat. Stai oprit? Nu. Când asta pe ce am mânecat? Pe piatră. După mici ajustări, motoreta e gata de mers mai departe. Da, fără o oglindă, dar nu e asta sfârșitul lumii. O punem pe poziție doi oameni, că e grea ca naiba troaca asta, numai fier au pus pe ea.
Imediat Cătălin e la loc în șa și o ia din loc ca și cum nu s-a întâmplat nimic. Asta e atitudinea. Imbatabilă! Acum și noi, rapid după el. Na, aici ni s-a înfundat. Ajungem la ceva ce nu am mai întâlnit în viața noastră. În față, 3 excavatoare aruncau bolovani pe ceea ce fusese înainte drumul pe care ar fi trebuit să mergem noi. Cătălin s-a dus cu curaj, dar nu avea ce face. Trebuia să-l așteptăm pe Tani să afle ce se întâmplă. Era deja undeva spre 4 și nu aveam cum să ne întoarcem. Ne-ar fi prins noaptea pe drum. Până în Padum mai erau vreo 40 de kilometri. Tani a mai povestit pe acolo și se estima că vor reface drumul în 2 ore. Da, nu părea să se poată, așa că ne-am pus la umbra mașinii, că arde tare soarele pe la înălțimea asta. Și îl supraveghem pe Cătălin, care se apucă să ne facă o cafea ascuns după un bolovan. Dacă oamenii ăia lucrează acolo, oamenii ăștia fac cafea. Și peste 3 minute chiar pune cafea. Piața pe Arachis. Așa, da. Piața pe Arachis. Cafea la fața. Ce ne place nouă. Ce ne place nu exact. Frumos. Supravegheat cu atenție de Ana, care a și adus ustensilele de produs licoarea minunată, Cătălin produce. Trebuie menționat faptul că la altitudinea aia, din cauza lipsei de oxigen, focul nu are putere și durează să fierbe apa. Dar cu răbdare, după ceva vreme, suntem toți la umbră, bând cafea pe Zanskar Valley. Bravo. Felicitări. Deci bem cafeaua și plecăm, bine? Cafea proaspătă. Stai că nu țin. Hei! După nici 2 ore, mai precis 1 oră și 3 sferturi, drumul e gata. Impresionant! Mache și Cristi, nerăbdători, au luat-o deja la deal. Mișu își încearcă și el norocul. Eu rămân cu Cătălin, care are cea mai stradală combinație de motocicletă și cauciucuri. Cumva, la începutul pantei, cauciucurile îl trădează și are nevoie de ajutor. Hai! Dai drumul la gaz, hai! Bravo, dai! Solul netasat făcea motocicleta să fugă în toate părțile. Noroc cu urma de șenilă. Dar băiatul ăsta cu excavatorul nu se oprește nici când suntem lângă el. Gata, suntem sus. Aștept să urce și Tani cu fetele cu minunăția de Mahindra și putem pleca. Iau autostopul pe Prag până la motocicletă și plecăm în sfârșit mai departe. Thank you for the lift, sir.
Pe aici dăm de altă lucrare, un drum plin de bolovani și un excavator care îl eliberează. Pentru noi soarele a apus. După vreo 12 minute pare că omul se ocupă să ne elibereze drumul. Dar nu, el aștepta un camion să-l încarce. De aici părea că aveam loc să trecem. După încă 10 minute, Cristi, nerăbdător, se duce spre excavator să-l forțeze pe ăla să ne lase să trecem. În sfârșit ne dă la drumul, dar pe Cătălin iar îl trădează cauciucurile de stradă și rămâne pe marginea hăului. Stai așa! Stai! Hai, acum! Încet! Gata, de aici parcă și drumul se lățește. Sper să fie ultima, să treacă și Tani cu mașina. Altceva. Și uite și unde ajungeau bolovanii încărcați în camionul care ne-a ținut pe noi blocați. Și am ajuns în final la asfalt. Ieșind dintre munți, am mai prins și câteva raze de soare. Coborâm spre Padum. Ajunși în Padum, ne luăm după mașină. Ca de obicei, noi nu știam unde suntem cazați. Surpriză în fiecare seară. Dar aveam un sentiment straniu că de data asta nu o să fie chiar plăcută. Deja era frig și pe aici nu e cu încălzire. Iar casele pe lângă care treceam nu păreau a fi potrivite pentru oaspeți de seamă ca noi. Culmea e că ieșim din sat pe partea cealaltă, iar pe dealul ăsta nu-mi dădeam seama care ar putea fi cazarea. Dar cât ne apropiem de o terasă cu ceva ce arătau ca niște căsuțe, cred că acolo e cazarea. Iar alea nu sunt căsuțe, sunt corturi. Mamă, ce frig o să băgăm la noapte. Crunt. Nu pot să zic că nu arătau binișor de aici, dar mă întrebam cât sunt de izolate. Intră vântul, fac gălăgie. Oamenii ne primesc frumos, cu șaluri de mătase. Până primim eșarfele, să vă spun că ne-a fost frig rău în seara aia, deși am primit pături extra și erau și pături electrice. Vântul bătea și corturile nu sunt cele mai silențioase, dar aveau fiecare baie, dar nu era apă caldă, doar rece. A fost prima experiență cu frigul din Himalaya. Ziua e bine, dar noaptea e rău de tot, dar vorbim de asta mai încolo. Și intrăm în sufragerie, sală de mese, bar. Ce trebuie să recunosc e că peisajul era superb. Padum se vedea sub noi și în continuare lunga râului Zangskar. Și îl las pe Mișu să vă prezinte cortul.
E cu fermoar. Ta-da! Super fain. Cred că o să dorm bine la noapte, dar trebuie să mă îmbrac. Perdeluțe. Și asta e baia, în care avem niveta, wc și duș la găleață. Super tare. În episodul următor, vedem Gomorangjon și urcăm la peste 5000 de metri, dar greu.